Salutare tuturor! În acest video am să fac un unboxing la un acumulator din gama DE. Mai exact este un acumulator de tip litiu fier fosfat. Modelul de acumulator este DE RW F16, având o capacitate de stocare de 16 kWh la o tensiune joasă, mai exact o tensiune de 51,2 V. La capitolul specificații ne spune că avem celule de tip litiu fier fosfat de înaltă performanță, protecție IP20. Asta înseamnă că se poate monta doar la interior și ideal să avem o temperatură de cel puțin 10 grade în acea încăpere. Ne spune că suportă peste 6000 de cicluri de viață, greutate aproximativ 145 de kg. De asemenea ne spune că are și un BMS încorporat. Acesta ne oferă protecție la supratensiune, subtensiune, supracurent, scurt circuit și temperatură. Modul de instalare: se poate monta pe perete sau podea. Și să vedem ce găsim la interior. Aici avem o parte din suportul de prindere pe perete. Practic, bateria se poate agăța în perete ca într-un cuier, exact cum se prind în perete și invertoarele DE. Aici avem un manual de utilizare. Aici avem un cablu de împământare. Cablu ce are o secțiune de 10 mm pătrați. Aici avem un cablu de alimentare. Practic avem două cabluri, plus și minus, cabluri care fac legătura dintre acumulator și invertor sau un busbar. Cablurile au o secțiune de 70 de mm pătrați. Practic aceste cabluri rezistă lejer la un curent continuu și constant de 160 de amperi. Chiar și 200 de amperi fără probleme. Aici avem câteva accesorii de prindere, dibluri metalice, șuruburi de prindere. Aici avem un cablu de comunicații, un cablu ce are conectori RJ45. Practic acest cablu face legătura dintre acumulator și invertor. Iar aici avem celălalt cablu de alimentare, cablul de minus. Aici avem un capac de protecție din metal ce se montează deasupra la conectorii de alimentare de la baterie. Aici avem o siguranță automată. Practic, bateria are integrată această siguranță pentru protecție. O siguranță automată de 125 de amperi. Aici avem un buton de pornit-oprit. Cele două terminale de la baterie, plus și minus, porturile de comunicație dintre acumulator și invertor, iar aici avem un mic șurub pentru conectarea cablului de împământare. Și să ne uităm puțin și pe fișa tehnică. Aici ne spune că se pot monta până la maxim 32 de unități în paralel. End of life la 70%. Puterea maximă de ieșire 8 kW. Deci practic putem descărca bateria cu 8 kW. Apoi ne mai spune că are o încărcare cu limită de curent constant de 10 amperi încorporată. Apoi ne spune că are un întrerupător de circuit încorporat, sau mai exact o siguranță automată, de 125 de amperi, 2 poli, la o tensiune de maxim 60 de V, curent continuu. Energia nominală 16 kWh, energie utilizabilă kWh la 90% din consumul de energie, 14,4 kWh, curentul maxim de încărcare și descărcare 160 de amperi. De asemenea, suportă și un maxim de 300 de amperi pentru maxim 10 secunde, adâncimea recomandată de descărcare 90%, grad de protecție IP20,
Temperatura de funcționare. Pentru încărcare între 0 și plus 55 de grade Celsius. Deci, practic, dacă sunt temperaturi sub 0 grade, bateria nu mai încarcă. Așa cum am mai spus, ideal ar fi ca în acea încăpere să avem un minim de 10 grade Celsius ca să funcționeze cât de cât în parametri ok. Iar temperatura de funcționare pentru descărcare între minus 20 de grade Celsius și minus 55 de grade Celsius. Temperatura de funcționare recomandată între plus 15 grade Celsius și 35 de grade Celsius. Temperatura de depozitare între 0 și 35 de grade Celsius. La capitolul comunicare avem un port CAN 2.0 și un port RS485. Perioada de garanție 5 ani de zile. Debitul energetic 52,5 MWh, bineînțeles în condiții ideale, 25 de grade Celsius. Pentru mai multe detalii tehnice sau dacă vreți să știți de unde am cumpărat-o, vedeți linkurile din descrierea acestui video. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!